Motociclistul implicat în accidentul Monicăi Macovei este în stare gravă, internat în spitalul din Constanța și nu poate fi audiat de procurori. Fiul acestuia s-a întors de urgență din Spania. Monica Macovei ar urma să fie audiată la parchetul Curții de Apel din Constanța. Aflăm însă mai multe despre această anchetă de la Antonia Ispas. Bun găsit, Antonia! Bun găsit, doamnelor și domnilor! Procurorii parchetului de pe lângă Curtea de Apel Constanța au preluat cercetările în acest dosar, întrucât Monica Macovei are calitatea de avocat și aceasta este procedura. Procurorii cercetează în aceste momente dosarul să vadă care sunt probele. Știm că este vorba despre cel puțin o contradicție în informații, în timp ce anchetatorii susțin pe surse că Monica Macovei ar fi tăiat linia continuă, practic ar fi intrat pe sensul opus de mers și așa s-a produs impactul. Ea a postat un mesaj pe pagina ei de socializare în care susține că motociclistul ar fi intrat în ea venind din partea stângă. Cert este că bărbatul de 56 de ani, pensionar ISU, este în stare critică la secția de terapie intensivă a Spitalului Județean din Constanța. În acest moment el nu poate să fie audiat de procurori, însă Monica Macovei ar putea să fie audiată de procurorii parchetului de pe lângă Curtea de Apel Constanța. Fiul bărbatului accidentat a venit într-un suflet din Spania. Inițial nu a știut nimic despre starea tatălui său, nimeni nu l-a anunțat despre cele petrecute și vine la Constanța ca să vadă ce anume s-a întâmplat și ce anume trebuie să facă în acest caz.